trec la planșa care reprezintă corpul uman și anume doresc să arăt cum se fac măsurătorile pentru corpul uman. Înainte de asta dau desenul a 3 linii care le folosim în construcția fustei. Prima linie este linia taliei, am să o îngroș. A doua linie este linia șoldurilor. Și a treia linie este linia de lungime a fustei. O să luăm o linie puțin mai sus deasupra genunchiului și trasez cele 3 linii. Aceste linii vor determina anumite dimensiuni. Deci, linia taliei este această linie trasată în dreptul taliei. Linia taliei. Linia șoldurilor. Și aici linia de terminație. Între linia taliei și linia șoldurilor vom avea lungimea șoldurilor. Lungimea șoldurilor notată cu L mare și mare. Deci L mare și mare egal cu lungimea șoldurilor. În cazul nostru, lungimea șoldurilor este de 21 de centimetri. Luăm niște măsuri aleatorii pentru construirea fustei, pentru că avem nevoie de niște date în centimetri. Cum se face măsurătoarea pentru lungimea produsului? Lungimea produsului se realizează între linia taliei și linia de terminație. Trasăm o săgeată și scriem ca lungimea produsului L mare PR și o să luăm această valoare egal cu 50 cm. Deci tot o mărime aleatorie. LPR, deci LPR egal cu lungimea produsului. Ne trebuiesc următoarele măsurători. Avem două măsurători de circumferință a corpului și anume circumferința taliei. Circumferința taliei se măsoară trecând metrul de croitorie roat împrejurul corpului la partea cea mai subțire a corpului, partea mediană. Din punctul acesta se trece metrul roat împrejur și se ajunge în punctul de unde am plecat și această dimensiune se numește circumferința taliei, care o notăm C mare, T mare. Deci circumferința taliei. Circumferința taliei luăm o dată aleatorie egal cu 82 cm. Dumneavoastră vă măsurați singuri circumferința taliei trecând metrul de croitorie, deci cu metrul de croitorie, precum am spus, se face această măsură de circumferință. În cazul acestui metru, gradația vedem că este corect. 1 este la capătul metrului, deci fac corect măsurătoarea. Circumferința șoldurilor. Circumferința șoldurilor se trece metrul de croitorie roată împrejur la partea cea mai dezvoltată a corpului, la partea inferioară și observăm care este măsurătoarea. Deci, se trece metrul roată împrejurul corpului și revin în punctul de unde am plecat, iar această măsură se numește circumferința șoldurilor și o notez C mare, S mare. Și scriu circumferința șoldurilor. Deci C mare, S mare egal cu 110 cm.
Deci, să nu uităm niciodată să așezăm centimetri la fiecare dată a măsurătorii. De ce mai avem nevoie în proiectarea tiparelor? De adaosul de lejeritate. Adaosul de lejeritate îl notez cu AD, deci adaos de lejeritate. Adaosul de lejeritate care îl voi lua de 1 centimetru. Deci AD egal cu 1 centimetru. Cum va arăta această fustă pe corpul uman? Fusta va începe de pe linia taliei, da? Va urmări linia corpului pe șolduri și va fi până la terminația aleasă de noi, până la 50 de centimetri. Și ce putem observa din acest lucru? Fusta va avea simetrie. Aici este prezentată numai fața, deci partea dreaptă se va suprapune perfect peste partea stângă. Din acest motiv, tiparul nostru se va construi pe jumătate. De ce? Pentru că sunt multe calcule și nu am nevoie de întreaga construcție a tiparului feței și întreg spatele, pentru că timpul pierdut este inutil. De aceea, construcția se face numai pentru jumătate de față și jumătate din spatele fustei.